Bună, dragilor! Eu sunt Stella, bine ați venit pe canalul meu. Astăzi vă prezint o rețetă foarte simplă de tartă cu fructe. Vom pregăti un aluat de tartă. Avem aici 550 de grame de făină, 200 de grame de zahăr. Vom răzui coaja de la o lămâie sau portocală. Sau puteți adăuga esență de vanilie, arome care vă plac. Dar mie la tartă îmi place foarte mult lămâia. De-aia și o recomand foarte des. Se potrivește foarte bine la aluatul ăsta. Lachii nu mai sfură ei aici, că se aud în filmare. O avem și pe Lachii, că fără Lachii nu se întâmplă nimic. Este asistenta mea numărul 1 și doarme aici lângă mine. Așa, acum trecem la pasul următor. Vom răzui 250 de grame de unt. El mai ușor dacă este mai înghețat, dar eu l-am lăsat la temperatura cameră, că tocmai am finalizat altceva pe aici. Și o să-mi fie mai ușor să-l frământ, că-l frământ de mână, nu la robot. Și de-aia și l-am lăsat, de fapt, ca să-mi fie ușor să-l formez. Dar îl recomand să fie dat de la rece, atunci ușor lucrăm cu el, dar lucrez într-o parte ușor, dar îngreunez în alta, deci alegeți metoda de lucru. Eu vă zic cantitățile, foarte multă lume folosește robotul, deci nu e o problemă asta, că toate le băgați în robot, le-ați mixat și aia e. Așa. Chiar dacă lucrați cu robotul, primul pas este să mixați untul cu făina și zahărul, da? Eu cum acasă folosesc mânuțele, sunt roboțel acum. Așa. Și acum venim cu 3 ouă. Și incorporăm ouăle în compoziție. Aveți răbdare, un pic trebuie de frământat la aluatul ăsta. Când ai malaxor, se face paca-paca, n-ai nicio treabă, între timp mai facem alte chestii. Revenim ajutar, mi-a făcut o foaie, deci se face o foaie. Cum observați, eu mi-am pus folie alimentară pe blat, ca să-mi fie ușor să lucrez. După aia să strâng ușor masa, da? Să nu am de curățat după aluat. Asta este și motivul de ce am pus folie. Așa lucrez când lucrez cu dulciurile, cu ciocolata și cu altele, ca să-mi ușurez munca. V-am mai zis eu despre chestia asta și în alte filmări. Așa, îmbrăcăm aluatul în formă. Îl presăm. Răbdare. Se lipește aluatul de pereți ca să stea fix. Scoate. Este o prăjitură preferată de irlandezi. Ei iubesc foarte mult tartele. Așa. Și acum această formă va merge la congelator. Recomand să stea cel puțin o oră la congelator. Restul de aluat îl punem la fel în folie alimentară și la congelator. Îl folosim mai târziu.
Aici am fructe înghețate, care au fost înghețate, le-am lăsat să se dezghețe, dar puteți să le folosiți în dată. Deci am în jur de 750 de grame de fructe, un pachet, cum se vinde pe la Lidl, așa. Adăugăm zahăr, după gust. Eu am să pun în jur de 5 linguri de zahăr. Și mai adaug 3 linguri de amidon. Așa. Și acum montăm tarta. O puteți folosi orice fel de fructe, mere, ce aveți, vișine, căpșuni, exact ce aveți și ce vă place. Și acum, în tarta noastră, observați, ea este înghețată, adăugăm fructele. Și acum aluatul care a fost înghețat, putem prinde vătare. Și acum punem tarta la copt, la 160 de grade, pentru 45 de minute. Ca să obținem o tăietură frumoasă, eu recomand tarta să o lăsați peste noapte la frigider să se răcească bine, apoi o porționăm și în felul ăsta vom scoate niște felii frumoase, dacă țineți neapărat la aspectul ăsta. Dacă nu vă interesează, o serviți atunci când doriți, când vă place. Tarta aceasta, ea este gândită să fie servită caldă, deci la restaurant eu așa o servesc și asta vă recomand, să o serviți caldă. Deci o încălziți, o scoateți, o pun la cuptor pentru 5 minute, cuptor normal, la microunde 20 de secunde. Eu vă arăt cum ne place nouă să o servim. Deci o servim cu un pic de frișcă, înghețată. Se potrivește foarte bine această tartă cu înghețată. Și să aducem un pic de culoare, venim cu un pic de mentă și aia e, este numai bună de servit. Eu vă recomand cu drag, dragilor, să gătiți și această tartă cu fructe, pentru că merită, că este gustoasă. V-am pupat!